Bună dimineața tuturor, mai ales fanilor de curse de anduranță. Sunt la Frankfurt și aici, astăzi, într-o marți, începe Road to Le Mans pentru mine. Drumul meu către Le Mans. Este un an special, nu doar că celebrăm 100 de ani de la prima cursă de anduranță desfășurată la Le Mans, dar mai celebrăm și întoarcerea Ferrari la Le Mans. Cum? Într-un mod foarte special. Plec de aici de la Frankfurt și merg până la Le Mans cu una dintre mașinile din spate. Pentru prima zi a călătoriei, Road to Le Mans, am de făcut 833 de kilometri. Și s-a decis că eu voi merge cu acest 296 GTB care are 830 de cai. Să fie asta o coincidență? Nu cred. Hai că a început treaba, se pleacă către Le Mans. Pus centura frumos. Porni motorul frumos. Mutăm mașina în sport, în race. Îi schimbăm modul de condus ca să auzim combustia internă. Despre asta e vorba în viață. Bun, angajăm treapta 1 și plecăm frumos de pe loc. Primul lucru pe care îl faci în Germania este să cauți o autostradă fără limită de viteză, astfel încât să poți să-ți întinzi puțin picioarele la drum. Am intrat puțin pe o limită de 100 de km pe oră și aș vrea să spun doar că scaunele astea din pachetul Assetto Fiorano, care nu doar că ușurează puțin mașina, dar aduce și niște modificări aerodinamice astfel încât să o țină mai bine pe șosea și să aibă forță de apăsare mai mare la viteză foarte ridicată. Ei bine, fac din călătoria pe care o ai nu neapărat o experiență confortabilă. Dar, pe de altă parte, sprijinul lateral este excelent, sprijinul de la șezut este excelent și, sincer, mi se pare că am început să vorbesc așa, ca într-un test normal, când de fapt eu sunt într-un Ferrari și ar trebui să urlu de fericire. Fabulos cât de tare merge mașina asta. Absolut fabulos. Nu-ți poți imagina că 296 este considerat vreodată un fel de entry level în mașinile de performanță de la Ferrari. Nu. Tu te simți aici ca în Formula 1, serios. Adică senzația pe care un muritor de rând o are în mașina asta este că nu că i-a pus Dumnezeu mâna în cap. Este că i-a pus mâna în cap, cealaltă l-a luat cu totul pe sus și l-a dus în al 9-lea cer. Sunetul absolut superb. Poziția la condus excelentă. Răspunsul cutiei instantaneu. Am plecat 230, 204, 260. Am schimbat în sus 270, 290, 300. Bă, băiatule, ce se îngustează banda. Fucking shit, man. Hai că am făcut deja vreo 100 de kilometri cu 296 GTB și încep să o cunosc din ce în ce mai bine. Modurile de condus pe care le selectez de aici din stânga, de pe practic micul display al volanului din partea stângă, sunt Electric Drive, Hybrid, Performance și un One Time Lap. Practic este un mod care îți dă toată puterea mașinii, combustie internă și electric, astfel încât tu să faci un tur rapid pe pistă, să scoți efectiv toată performanța din ea. Modul Performance, care este ăsta cu steagul mic de aici, îți permite ca în momentul în care mergi cu mașina, dar într-un ritm normal, să și încarci bateria. Și asta se întâmplă foarte, foarte repede. Adică, uite, în ultimii, cred că 30 de kilometri, deja bateria mea s-a încărcat vreo 40%, ceea ce nu e rău deloc.
Dacă pui mașina în modul hibrid, desigur că acolo sistemul funcționează cum știe el mai bine, își face reglajele singur și consumă din baterie într-un ritm astfel încât eficiența să fie prioritizată, iar în modul electric drive, desigur că tu consumi prioritar bateria, mergi cât de mult poate electric, consumi toată autonomia, după care intri pe combustie internă. Când mergi cu 296 GTB, ești foarte implicat în experiența pe care o trăiești. Începând de la faptul că suspensia este tare, da? Mașina este rigidă, trecând prin faptul că fiecare comandă pe care o faci se întâmplă aproape instantaneu, și mergând până la faptul că, din punct de vedere acustic, motorul este foarte prezent în spațiul ăsta intim pe care l-ai aici. Nu ești înghesuit în 296 GTB, nu te simți claustrofob aici la interior. Practic, te așezi în scaun și odată ce ai citit foarte mult SF, te aștepți aici ca odată cu accelerația asta fulminantă să-ți iasă niște ace din spătar și să-ți bage în corp un gel care să te protejeze de geurile pe care le simți odată cu accelerația. Serios, senzația de aici este SF pentru cineva care nu merge cu mașina asta în fiecare zi. Mi se pare absolut fabulos. Acum că am pus și GoPro-ul pe instrumentarul de bord, se poate vedea foarte ușor și cât de repede accelerează mașina asta. Uite, o pun pe performance acum. Mașina intră cu Manentino pe race. Vai de mine, ce rapid! Da, păi când începi să te joci cu mașina asta, e foarte greu să te oprești. Da, păi senzația asta de accelerație este ca un drog. Da, îți dă dependență și tu doar asta vrei să faci. Tot ce-ți dorești de la viață este să prinzi niște autostradă liberă, astfel încât să accelerezi 296 GTB și el să ragă în continuu până la peste 300 de km pe oră. Se întâmplă rar, dar și când se întâmplă, uite. Let's go! Da, păi asta înseamnă să mergi cu 320 de km la oră cu 296 GTB în Germania. Și fabulos este că mașina accelerează foarte rapid și de la 280 în sus. Bă, băiatule. Bun. Am mers cu 296 GTB, am văzut că merge cu 320 de km pe autostradă în Germania. Acum am oprit să alimentăm după ce am intrat în Franța și colegii noștri de acolo din Germania ne-au rugat să meargă și ei cu mașina aia roșie. N-am avut ce face, am acceptat pentru că totuși avem așa un pic de curtoazie profesională, mai ales că am schimbat o mașină roșie cu una albastră. Uite, ăsta este un SF90, da? Îl știm cu toții cum arată, ce poate, care-i treaba. Știm cu toții și care e un portbagaj puțin mai mic decât 296 GTB. În mod evident aici nu au intrat toate lucrurile pe care le-am avut acolo. Am pus ce s-a putut aici. Am pus restul în acel purosangue argintiu de acolo, da? După care, mă rog, acum va trebui să ne înghesuim cumva în acest SF90 albastru. Deci am schimbat o mașină roșie cu una albastră și o să o conducem pe asta acum până la Clermont-Ferrand, la Michelin acasă. Ce să zic? Astea sunt condițiile în care se lucrează. Uneori trebuie să faci și sacrificii. Bun, deci m-am suit un SF90 și pentru început l-am rugat pe colegul meu, Iacob. Salut! Exact.
să treacă la volan ca să mai postez eu ceva pe Facebook, inclusiv un mesaj foarte elocvent pentru toți prietenii mei virtuali. Am zis acolo că ăsta este un test nu doar foarte important pentru mine, ci și foarte important pentru toți prietenii mei de pe Facebook. Să ne dăm seama cu toții ce fel de oameni sunt, dacă sunt oameni buni sau nu, în funcție de cât de repede mă înjură foarte serios pentru lucrurile pe care le trăiesc acum. Spre exemplu, schimbarea asta din 296 GTB în SF90, în mod normal ar trebui să fie de bun augur, pentru că SF90 este o mașină chiar mai puternică decât cei 830 de cai de pe V6-le Berlinetei. Dar e și un catch aici, cum zic englezii, catch-ul fiind că suntem în Franța, unde ăștia sigur ne arestează dacă ne prinde vreo radar. Go! This is so crazy. Este cu atât mai crazy cu cât SF90 are posibilitatea, mai ales Spider, are posibilitatea de a-ți coborî această mică lunetă, astfel încât tu să auzi mai bine zgomotul de la motor. S-a schimbat puțin șmecheria. O fie mașina asta înghesuită față de 296 GTB, față de mica Berlinetta, care de fapt avea mult spațiu. Dar pe de altă parte, aici avem și aproape 200 de cai în plus. De la 830 am trecut la 1000 de cai putere și 800 de Nm de cub. E ceva fabulos ce se întâmplă cu SF90. Avem aici în spate un V8 combinat cu 3 motoare electrice pentru performanță din asta absolut năucitoare, din toate punctele de vedere. Senzația la condus în SF90 este apropiată de aia din Berlinetta, din 296. Cu singura diferență că la accelerație mașina asta este și mai violentă. Exact când credeai că nu prea poți să găsești ceva mai violent decât 296, ei bine, vine SF90 peste tine și îți schimbă perspectiva asupra vieții. Vai de mine și de mine, ia. Mă rog, să ne aducem totuși aminte că aici suntem în Franța, nu în Germania, și prin urmare că putem să fim arestați mult prea rapid. Ne potolim, dar uite, totuși, de aici, de la 100, eu aș vrea să duc mașina în 3 și să accelerez un pic. Roșu la 8000, 180. Gata, hai să nu intrăm la poliție. Absolut uluitor. Absolut uluitor ce se întâmplă. Zgomotul motorului este mai puternic decât în 296 GTB și oricum să compari mașinile astea două între ele nu prea are sens. Pentru că or fi ele ambele hibride, dar senzația de la condus, băi băiatule, cum împinge SF90 ăsta! În drum spre Le Mans am făcut un popas la Clermont-Ferrand, acasă la Michelin. Dacă tot am venit acasă la Michelin, am venit și la muzeul la Michelin. Și acolo, pe perete, în spatele meu, se pot vedea două desene cu frații Antoine și Edouard Michelin, care în 1889 au pus bazele acestei companii. Ei bine, această companie avea un scop anume de a face călătoria oamenilor mai plăcută, atât pe șosea, uite, acolo în spatele meu este o mașină de Formula I, pe șosea sau pe pistă, desigur, cât și pe șine. Uite, ăla este un vagon Michelin, de fapt Micheline cu E la sfârșit, și acolo sus este un avion care se producea în anii ăia, înainte de primul război mondial și în timpul primului război mondial, aici la Clermont-Ferrand.
avionul ăla era construit fix aici, de Michelin, și a fost folosit nu doar în război, pentru recunoaștere, bombardamente sau chiar lupte aer-aer, ci a fost folosit și după război să livreze poștă în America de Sud sau în Africa. Deci, după cum vedeți, Michelin este o companie cu rădăcini adânci și cu o complexitate a business-ului foarte mare. Ei bine, acum nouă nu ne rămâne decât să ne suim din nou în mașinile noastre Ferrari echipate cu anvelope Michelin ca să ajungem în sfârșit la destinația noastră, Le Mans. Aș vrea să vă arăt un pic ce înseamnă un garaj aglomerat de multe modele Ferrari. Avem așa, 296, Portofino, Puro Sangue, 296 din nou. Foarte mulți oameni care încearcă să înghesuie foarte multe bagaje în Puro Sangue. Am ieșit din garaj, am făcut vreo 20 de kilometri și am ajuns la Bibendum, acasă, adică la Michelin acasă, unde se face o segregare pe culori a tuturor modelelor Ferrari din grupul care a venit aici. Avem în spatele meu albastru acolo, roșu aici și argintiu în partea asta. Da, mai puțin argintii, pentru că nu e așa, albastru e mai spectaculos. Aici la Michelin am vizitat un centru de dezvoltare, R&D, Research and Development, și am văzut cauciucul viitorului. Ăsta este. Acest concept Vision a câștigat un premiu Red Dot Award în 2018. Sper că între timp s-au mai făcut niște dezvoltare pe el, sincer. Aici se simte foarte cauciucat, este o întreagă structură conectată. Partea asta nu oferă atâta aderență pe cât m-aș fi așteptat, dar cred că din 2018 până acum au mai făcut niște modificări, sincer. În schimb, aici este un cauciuc airless, da, fără aer, care a fost testat deja pe mașini și care poate fi pus pe piață din 2024, pentru că lumea devine din ce în ce mai comodă și are nevoie de o viață simplificată în care să nu mai pună presiune în cauciucuri. În ziua a doua am sărit din nou în 296 GTB. De data asta a fost alegerea noastră pentru că, de fapt, 296 GTB mie îmi place mai mult decât SF90. Și spun asta asumându-mi faptul că Ferrari ne-a rugat să nu facem comparație între mașini, pe de-o parte, și mai apoi asumându-mi și faptul că probabil tot internetul o să mă înjure. Cum adică, mă, să-ți placă ție un V6 mai mult decât un V8? Păi explicația este simplă. Fără să fac vreo comparație, în 296 GTB ai mai mult loc. Da, da, în această berlineta spațiul este mai bine gândit decât în SF90. Mă rog, în SF90, sincer, nici nu prea poți să te aștepți să ai mai mult spațiu decât ai. În primul rând pentru că este un Ferrari și în al doilea rând pentru că este un Ferrari de 1000 de cai, în al cărui brief de producție probabil că a scris să nu vă intereseze altceva decât performanța pură. Pe de altă parte, în 296 GTB ai aici în spate puțin loc și o jartea în care poți să mai pui lucruri. Ai aici pe tunelul median niște spații de depozitare. Mai ai și un mic torpedo în care poți să mai pui lucruri. Iar în față, acolo unde este micul portbagaj al acestei mașini, intră liniștit un troller din ăla de cabină de care e în avion, încă o geantă mare, mai intră un rucsac și mai e spațiu și de niște gecuțe. Serios, adică practic cu 296 GTB poți să pleci într-un weekend prelungit fără nicio problemă. Practic, eu am bagaje pentru 6 zile și colegul meu aici, cu echipierul pe care nu-l vedem
în cameră are și el un troller și bagaje pentru 6 zile. Cumva modul ăsta electric este bun, mai ales pentru cei care își cumpără Ferrari și după aia nu vor să îi știe lumea. Practic își cumpără un Ferrari și le e așa puțin rușine că nu vor să epateze, au mai mult bun simț din familie, nu sunt români adevărați și atunci merg cu el prin oraș mai mult electric. Să nu facă zgomot. Nu deranjezi oamenii din jur, nu trezești vecinii, dar totuși dacă vrei să faci impresie, apeși pe un buton și mașina merge. Gata. A fost doar un pic. O altă diferență majoră între 296 GTB și SF90 este că suspensia din 296 GTB este mult mai iertătoare. În plus, în afară de faptul că aici poți să apeși pe Manetino și mașina să treacă în modul ei Bumpy Road, în SF90 nu poți să faci asta, pentru că pe Manetino, în SF90, mai ales dacă ai pachet Assetto Fiorano, apeși tu pe Manetino, dar nu se întâmplă nimic. Bienvenue au château. În spatele meu sunt băieții de la Ferrari, de la logistică, iar aici, în față, este micul castel despre care, mă rog, în spatele meu acum, este micul castel către care mă îndrept ca să culeg de acolo lucrurile organizatorice legate de aventura asta. Mamă, ce pachet Assetto Fiorano pe mașina asta! Lucruri organizatorice în această aventură Road to Le Mans cu Ferrari și anume permise de parcare în Le Mans cu mașinile, acreditări de presă și tot felul de alte chestii logistice. Bună dimineața în vinerea mare de dinainte de Le Mans. Mi-am dat seama în dimineața asta că deși sunt cazat fix la circuit, în interiorul circuitului, în practic Flexi Village, care înseamnă niște containere gândite pentru cazări în parcări. Deși sunt cazat într-o parcare, tot trebuie să fac 2 km pe jos până la paddocks. Mă duc la Team Hospitality să meet Ferrari guys. Soon to be legends. Adevărații pasionați de curse spun că există racing și apoi există Le Mans. Ce înseamnă asta? Înseamnă că aceste curse de anduranță fac parte din campionatul pe care toată lumea își dorește să-l câștige. Hai să vedem ce se întâmplă în paddock. Aici în Ferrari Hospitality s-a intrat direct în spiritul curselor pentru că, uite, piloții au început să povestească cum au reușit ei să facă Hyperpole ieri. We need to be really focused on it and we try to do our best. Grazie Antonio, thank you. Băieții s-au descurcat minunat, au făcut Hyperpole ieri, dar sunt cu picioarele pe pământ și vorbesc despre faptul că în cursă se poate întâmpla orice, absolut orice, pentru că despre asta este vorba la Le Mans. Deși sunt foarte rapizi pe un tur de pistă, în 24 de ore se poate întâmpla orice, prin urmare toți oamenii de aici practic le țin pumnii strânși și abia aștept să vedem cursa. O plimbare prin paddock pe la Le Mans este însoțită de zgomotul ăsta. Nu e rău, nu e rău deloc. Astăzi, în Vinerea Mare, lucrurile sunt destul de relaxate pe aici, prin paddock, pe la Le Mans. Dăm și noi o tură să vedem care-i treaba. Eu și cu prietenii mei, Jolt din Ungaria. Nice to meet you guys. Și Iacob, salut, din Czech Republic. Ăsta e tunelul prin care îmi voi petrece viața în următoarele 3 zile. Vineri, sâmbătă, duminică, la Le Mans. Partea bună când intri la paddock la Le Mans și mai știi niște oameni de la niște echipe este că poți să intri să vezi ce fac mecanicii pe aici. Da, se chinuie, azi e Vinerea Mare și nu ține nimeni post, se muncește. Și cum te plimbi tu așa în Vinerea Mare aici, pe lângă circuit? Nimerești la o licitație într-un cort.
Da, 1.150.000 tocmai s-a licitat acum online pentru acest Salin S7R din 2008, lot 114. 1.15. Online bidder has it at 1.15. Oamenii sunt foarte calmi, se licitează. Acolo sunt niște scaune cu niște oameni foarte bogați și aici sunt mașinile pe care ei și le cumpără. 1.15. It's fine. 1.15. All done. And I can sell at 1.15 to the online bidder. Gata, mă, s-a vândut online. S-a vândut online. Doamne, Doamne, Dumnezeule, n-am ce să caut aici la RM Sotheby's, sincer. Partea cea mai mișto aici la Le Mans este că am aflat că de fapt tot orașul trăiește tot anul pentru cursa asta. Da, înțeleg că practic în mijlocul iernii, la știrile locale, a doua sau a treia știre va fi tot timpul despre ceva ce s-a întâmplat pe circuit. Plecând din containerul care îmi servește drept cazare într-o parcare la Le Mans și mergând spre intrarea pe circuit, trec și printr-o zonă care este rezervată adevăraților pasionați. Ăștia care vin să stea cu cortul sau cu mașini din astea de overlanding. Uite ce pregătiți sunt niște oameni. Mai sunt 4 ore până la startul celei mai importante curse de anduranță din lume, cele 24 de ore de la Le Mans. Aici, în paddock, agitația crește cu fiecare minut. Oameni vor să vadă ce se întâmplă la echipe, iar membrii echipelor vor să se asigure că mașinile sunt în perfectă stare de funcționare de la start și până la finish. Trebuie să știți că sunt 62 de mașini care o să ia startul astăzi și va fi absolut incredibil de văzut câte dintre ele vor ajunge la final. Cea mai tare cursă de anduranță din lume. Le Mans 24 de ore. Și ca să celebreze faptul că s-au întors la Le Mans, oamenii de la Ferrari au făcut un SF90 stradale exclusively made pentru Hyper Club members. În acest livery special, în această schemă de culori specială, cu mult galben și cu branding WEC pe ea. Partea cu adevărat spectaculoasă când vii cu Ferrari la Le Mans este că poți să ai acces și la Hello, Casa Ferrari. Mă rog, asta cu micul dejun am mai văzut sincer și la alte hoteluri, dar mai spectaculos la Casa Ferrari este că ieși aici frumos pe terasă, pe care poți să bei și o cafea, dar de pe care poți să vezi pista și poți să vezi și cana, uite-o. Hello! Am fost îmbarcați în niște shuttle-uri și mergem să facem un garage tour. Yes! Jolt, are you excited about the garage tour? Absolutely. Începe turul garajului Ferrari. Foarte mult roșu în fața ochilor. Fucking hell, am ajuns. Noi suntem în garaj acum, dar pentru că motoarele nu au cover pe ele, în principiu nu putem să filmăm. Sincer, acum nici nu știu la ce ne așteptam. Ne așteptam să intrăm în garaj și să putem să atingem mașina și să ne spună oamenii aia ce se întâmplă cu ea. Nu aveam cum așa ceva, nu. Realitatea este acest box în care am intrat și ne uităm la mecanici ca printr-un geam la grădina zoologică. Doar că animalele suntem noi aici. Din vremuri imemoriale și până acum, procedura de start s-a schimbat. Piloții nu mai trebuie să traverseze pista în fugă, în alergare spre mașinile lor, să le pornească și apoi să plece în cursă, din rațiuni de securitate, desigur. Acum se face start lansat și
mașinile sunt supuse acestui stres uriaș pe linia de start-finish. Când ești cu adevărat pasionat de Le Mans 24 Hours, vii cu mult timp înainte de cursă, te așezi lângă gard cu scăunelul ca să fii sigur că nu pierzi acțiunea. Mai sunt 22 de ore și 34 de minute din cursa asta. Pe primul loc avem Ferrari, pe 2 avem Cadillac Racing, pe 3 avem Toyota, pe 4 avem Ferrari și după aia încă un Cadillac și după aia niște Porsche și o Toyota. Ce se întâmplă este că aici în Media Center a început să se încingă un pic atmosfera, nu pentru că n-ar merge aerul condiționat, ci pentru că soarele va pune în partea aia, prin urmare vine aici pe participanții. S-a făcut un pic de accident. Da, deci ce se întâmplă aici este că vine soarele peste noi, se încinge în camera asta din Media Center și prin urmare va trebui să ieșim afară, să ne aerisim puțin, să vedem cum se văd mașinile de pe pistă. Se face coadă și în spate și în față când trebuie să treci prin puncte din astea mai strânse. Ăsta este nivelul traficului aici la Le Mans. Pista este în spatele meu. Zgomotul este elocvent pentru ce se întâmplă aici, pentru nebunia asta. Și față de acum 7-8 ani când am fost eu ultima dată aici, Le Mans este mai degrabă un carnaval în jurul unei curse decât o cursă cu mulți oameni. Asta e nivelul ambuteiajului de pe pod. Odată ce intri pe pod, lucrurile se agravează, pentru că aici podul este acoperit din motive evidente, să nu stea lumea să se uite stânga-dreapta la cursă și să blocheze traficul. Ei bine, problema este că e acoperit și deasupra, iar în momentul în care bate soarele pe el, practic aici se formează o saună. Absolut ireal cât de multă lume e aici. În sfârșit am ajuns la podul Dunlop și văd și eu ceva din pistă. Asta e nivelul de zgomot care se întâmplă la Le Mans 2023, da? Extraordinar de mulți oameni la Le Mans, la aniversarea de 100 de ani a cursei. Este prima și ultima aniversare de 100 de ani de Le Mans pe care o să o fac, vă garantez. Mi-am pus pe mine vesta asta pentru că voi pleca într-un Experience WEC în care niște shuttle-uri ne vor duce pe niște drumuri de acces secundare în toate punctele interesante din circuit, astfel încât practic să trăim experiența Le Mans nu doar din Media Center. Băi băiatule, asta este mașina care ne-a lăsat pe bucata de pistă cu virajele de la podul Dunlop. Uite, și noi suntem acum, uite, fix aici. Aici în viraj. N-au glumit oamenii ăia când au zis că ne duc pe un drum de acces. Uite, ăsta e drumul de acces. Și aia e pista. Aventura continuă și în acest contrajur nocturn. Defilează prin spatele
strict. Băieții ăia s-au depășit pe șicana asta, ceea ce mie mi se pare o dovadă de foarte, foarte multe cojones. Nu, că așa acces n-am avut niciodată. Fiți atenți ce se întâmplă aici. Eu sunt pe drumul ăsta la fix 6 metri de pistă. Nu există așa ceva. Nu există așa ceva. Senzația pe care o ai când trec mașinile astea blană pe lângă tine este că sare inima din piept. Raportez din Media Center cu o oră și 43 de minute înainte de final. Toyota numărul 8, care mergea pe locul 2 și trăgea tare să recupereze 15 secunde față de Ferrariul numărul 51 de pe locul 1. A făcut un lock-up și a lovit spatele de parapet. S-a întors, a intrat la boxe. Japonezii s-au mișcat foarte, foarte rapid. Au băgat mașina din nou pe pistă și au ieșit la 3 minute și 22 de secunde în spatele Ferrariului. Din fericire pentru ei și-au păstrat poziția pe locul 2 față de Cadillac. Acum italienii sunt în lacrimi, tensiunea este mare și aici în Media Center se așteaptă finalul cursei. Aia e pista în spatele meu și astea sunt ultimele minute din ediția de 100 de ani a celei mai spectaculoase curse de anduranță din lume. A trecut ăsta este, băi, băiatule, gata, mă! Bine, băieții, bravo, s-au mișcat cu talent! Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue dans cette conférence de presse dédiée donc au 24 ans du Mans, le centenaire qui a été évidemment très très disputé. So welcome everyone. Tocmai am plecat de la conferința de presă și deși aș fi vrut sincer să întreb cât a plătit Toyota la scuderia Ferrari F1 pentru strategia de a pierde cursa de la Le Mans, m-am abținut și nici măcar nu am întrebat ceea ce ar fi vrut oamenii de pe Facebook de la mine, care ar fi vrut să întreb dacă pene merg carbonara sau trebuie spaghetti sau ce mai face Mattia Binotto. N-am întrebat nici asta, prin urmare i-am lăsat să plece liniștiți acasă, le-am urat felicitări și să o țină tot așa.